Salutare, salutare! Bine ați venit, dragilor, la un nou episod de vineri. Nu oricum. Am fost la Comic-Con și a fost frumos la Comic-Con, frumos maxim. Oamenii s-au jucat, cei care au trecut pe la standul nostru, s-au jucat pe sistemele noastre legendare deja, Balaur, Greuceanu, Zmeu și nu în ultimul rând Dragon. Și s-au tot bucurat și s-au tot competătuit, că nici nu știu cum să-i spun exact. Sau au vrut să arate care este cel mai bun. O minunăție, o frumusețe a fost, tombole și concursuri pe Instagram. Frumos, domne, frumos. Ne-am întâlnit cu oamenii, am povestit despre una, despre alta, despre jocuri, despre hardware. Pe ansamblu, din punctul nostru de vedere, un Comic-Con reușit, dacă pot să-i zic așa. Dar, printre vedetele existente la standul nostru, și aici mă refer strict la calculatoare, la un moment dat s-a dezvăluit minunea. Un sistem pe care noi l-am făcut în colaborare cu cei de la Rolug, pasionați de Lego. După cum bine vedeți, a ieșit un Oditai bestia. Ce mai încolo și încoace? Adică este Oditai carcasa. N-ai. Lumea minunată și care mai de care au rămas impresionați de cât de bine poate să arate componentele în acest proiect gândit de către noi, pe Sigaraj, împreună cu cei de la Rolug. Totul a plecat de la un proiect făcut într-un program, cum se cheamă, Răzvane, programul? Studio! În care ei au început să deseneze conturul carcasei astfel încât să-și dea seama câte piese ar intra în construcția acestei carcase. Ideea este că această carcasă a plecat de la o carcasă de-a noastră, designul acestei carcase a plecat de la o carcasă de-a noastră și anume Alpha Gear Mirage. Proiectul a fost aprobat, componentele au început să fie achiziționate, nici mai mult, nici mai puțin de 3700, bine, aproximativ 3000, hai să zicem sumă rotundă, 4000. Poate că 200 chiar contează, poți să faci altceva cu 200 de piese. Sincer, la interior, o nebunie, o ceva. Noi aveam deja configurația în minte, ea conținând o placă de bază cu suport pentru AMD, mai concret spus un NIC670 Gaming Wi-Fi de la MSI, placa video vreau să fie ceva strong și așa, dar și prin urmare am mers pe un GB, un 4080 Super, procesorul un 9700X, pentru că sistemul ăsta poate să ruleze orice, orice titlu în 2K, 32 de GB RAM de la Kingston, mi se pare că un NV2 de 1TB și o sursă de 850W de la Be Quiet. Hai că am ținut bine minte, ce mai încolo și încoace. Lor le-am dat frumos toate componentele, astfel încât să facă toate măsurătorile necesare și să intre toate componentele în carcasă, dar pe de altă parte să fie și un spațiu mai mare, astfel încât airflow-ul de la interior să fie unul bun spre foarte bun, astfel încât componentele noastre minunate să nu se încingă ca la balamuc. Sistemul de răcire este un sistem de răcire de tip IO, cu un radiator pe care sunt montate 3 ventilatoare de 120 de mm pentru cei cunoscători, practic un sistem de răcire de tip IO cu radiator de 360 de mm. Nu o să vorbim despre el deocamdată, o să vorbim despre el, nu știu, peste vreo o lună, o lună și jumătate, atunci o să aflați mai multe detalii vis-a-vis la acest sistem de răcire. Da, este secret, top secret, nu oricum. Cu două zile înainte de Comic-Con, toate componentele acestui sistem au ajuns la noi, iar împreună cu Ovidiu am început ușor, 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 ușor să construim carcasa în sine și la interior toate componentele. Ideea este că Ovidiu deja a venit cu niște componente asamblate pe suportul plăcii de bază, spre exemplu, partea de jos era deja asamblată, laterala ce glisează era deja asamblată, partea frontală asamblată, partea unde este montat sistemul de răcire IO era asamblată. Și a început ușor, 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 ușor să le adauge și să le adauge. Și pe măsură ce le adăuga, mai puneam câte o componentă, sursa, spre exemplu. Mi-a plăcut foarte mult și asta este a fost o cerință de-a mea, să venim cu un fel de shroud, astfel încât să acopere și să nu se vadă toate cablurile. Ba mai mult decât atât, venind cu acest shroud ce acoperă sursa, au venit și cu niște elemente pe care pot să le denumesc susținere a plăcii video. Ideea e că sunt atât de la milimetru puse încât distanța dintre ele și ventilatoare este de vreo 3 mm, practic e
parfum și apă de roze. Ba mai mult decât atât, l-am rugat să vină și cu alte elemente la interior, astfel încât să acopere toate cablurile ce vin de la panoul frontal. Lucru important, că eu sunt obsedat de cabluri, ce mai încolo și încoace. Și a reușit, chiar i-a reușit, chiar și partea de, dedicată suportului plăcii de bază, la fel a venit cu niște fante pe unde a scos cablurile. Cablurile pur și simplu nu se văd. Ideea e că a dat-o bine de tot și a copiat, dacă cu ghilimele de rigoare, a copiat destul de bine carcasa noastră Alpha Gear Mirage. A făcut loc și pentru cele trei ventilatoare ce se află pe partea dreaptă, cum te uiți la carcasă. E bine, domne, e bine, e bine. S-a muncit mult, foarte mult. În joia, dinaintea Comic-Con-ului, cred că mai bine de jumătate de zi, s-a muncit la asamblarea tuturor componentelor, astfel încât să iasă ceea ce vedeți aici. Cete că lui Ovidiu, pentru a construi toate elementele acestei carcase, i-a luat nici mai mult, nici mai puțin. Cred că de fapt mai mult. El a zis 32 ore, dar eu cred că a fost mai mult. Cred că a fost mai mult. Fără niciun fel de discuție a fost mai mult. Pentru că e migăloasă toată nebunia asta. Să iei fiecare și hăț, hăț și adaugă și iar. Aoleu, nu e bine. Stai să scot. Hai să mai încerci și cu asta. Hai cu dimensiuni de astea la alte. Și tot așa. Cred că i-a luat mai mult de 30 de ore. Acum, în momentul în care acest minunat sistem a fost expus la Comic-Con, toată lumea a fost plăcut surprinsă de cum arată, dar foarte mulți, foarte mulți și-au pus întrebarea: domne, dar ținând cont că această carcasă este din material plastic, componente Lego fiind din material plastic, nu cumva afectează temperaturile componentelor interioare, în speță placa video și procesor? E bine, aici a început să-mi ridice și mie niște semne de întrebare și am început să fiu sceptic. Inițial am zis, nu, n-are cum, n-are cum. După care al doilea pitic din capul meu spunea, băi, dar dacă? Am ajuns la birou cu el și l-am pus pe masă și am început să instalăm sistem de operare și toate celelalte softuri ce urmau să îl testeze. Și e bine, domne, e bine, pe bune că e bine. Adică ai ceva de comentat în momentul în care te joci, ai temperatură pe placa video în 2K, mă refer, 55 de grade, iar pe procesor acum 49 de grade, vă mai readuc aminte, e 9700X răcit cu un sistem de tip I/O de 360 de mm și o placă video în 4080 Super. Am o modeline că în meniu toate jocurile sunt cam așa. Da, dar în jocuri... Hai să ne uităm împreună. Am luat prima oară și ne-am jucat Lego Star Wars. Un joc simplu, ce mai încolo și încoace. Cu toate setările la maxim. Și uitați-vă și voi ce valori avem. Atenție, de ce sunt valorile, acele trei valori pe care le vedeți sub număr de cadre pe secundă, core clock, CPU și CPU package power. De ce? Pentru că Massive Afterburner nu a recunoscut cele trei valori, și anume temperatură, consum și, nu în ultimul rând, frecvență. A recunoscut usage-ul, cum se poate vedea, un pic mai sus pe albastru AMD Ryzen 7 9700X. Și zic că in-game, Star Wars, Lego, când e vorba de temperaturi, asta mai mult decât bine. Păi bun, zic, atunci hai să trecem și pe ceva mai dur. Și pe ce poți să treci mai dur? Am luat Black Myth Wukong. Și dă-i și luptă, frățioare, și luptă, și luptă, și luptă, și luptă, și iară luptă. Și la un moment dat am zis, domne, este foarte clar, acestea sunt temperaturile pe procesor și pe placa grafică, chiar și după 30 de minute, chiar și după o oră, în condiții în care temperatura ambientală este undeva pe la 25-26 de grade aici la noi, în camera unde filmăm. Hai zic să mai încercăm cu ceva. Space Marine 2, cu totul lăsat pe maxim, cinematic. Hai să vedem ce poate și el. Voala temperaturii. Și aici, același lucru. So, ce înseamnă asta? Înseamnă că, într-o oarecare măsură, mi-am făcut griji de pomană, iar pe cei
ce, eu știu, vor să-și facă o asemenea carcasă, vor să facă un asemenea proiect, poți să-i asiguri că, domne, e ok atâta timp cât ai un spațiu mare la interior ce să asigure tuturor componentelor un airflow cât mai ok. Asta nu înseamnă că dacă ai făcut o carcasă de genul ăsta și ai pus decât un singur ventilator pe spate și un sistem de răcire de tip IO de 240 de mm, o să ai aceleași valori pe care le-am avut și noi în jocuri. Nu înseamnă lucrul ăsta. Cu siguranță valorile or să fie mult mai mari și cu siguranță toate piesișoarele de Lego or să se încingă mult, mult mai rău. Așadar și prin urmare, dacă vreți să faceți un astfel de proiect, în descrierea acestui clip veți găsi proiectul în sine, ce a fost făcut în studio, dar și instrucțiuni de cum să le asamblezi. 3 ventilatoare, 4 ventilatoare, musai, un sistem de răcire ok, pentru că totuși vorbim de plastic. Totuși vorbim de plastic și la interior trebuie să, acel airflow trebuie să existe. Căldura nu trebuie să stea la interior și nu trebuie să fie scoasă afară prin intermediul unui singur ventilator. Trebuie să existe și ventilatoare ce să bage aer de afară, astfel încât să se genereze acest airflow. Poate că ați văzut un pic mai devreme că am glisat un pic laterala din stânga, cum te uiți din fața sistemului. Laterala din dreapta, în schimb, laterala din dreapta este fixă. După ce ai montat toate componentele, după ce ai tras toate cablurile, ai venit și ai pus laterala. Practic, după ce ai pus laterala, tu nu mai ai acces la ce se întâmplă în spatele suportului plăcii de bază. Ba, mult decât atât, pentru că nouă nu ne ajungeau cablurile, am folosit niște core adept prelungitoare pentru alimentarea de 24 de pini de pe placă de bază și pentru cele două alimentări ale procesorului, cele de 8 pini. Musai, nu ajungeau, culmea, cu 2-3 cm. Ne-a plăcut, maxim. Acum știu că întrebarea tuturor este, e la vânzare, nu vrem să riscăm așa ceva. Nu vrem să riscăm ca la client să ajungă, eu știu, în mii de bucăți. Nu putem să facem lucrul ăsta. Așadar și prin urmare, ăsta o să fie și la următorul Comic-Con la standul nostru, iar posibil la următorul Comic-Con după cel din primăvară o să venim cu un alt proiect mai trăznit din Lego sau poate din altceva, nu știm, o să vedem. Ce nume i-ați da acestui sistem? Ca să știm sub ce nume o să apară el la următorul Comic-Con. Bună idee! Ia hai să vedem! Hai să vă vedem propunerile voastre! V-am pupat! Să aveți un weekend deosebit! Ciao, guys!